Salutare tuturor, o nouă săptămână importantă în piețele financiare. Mâine, începând cu ora 21:00 ora României, vom afla ce se întâmplă cu dobânda de referință din Statele Unite, adică ultimul FOMC pe anul 2025, ultima oară pe 2025, când îl vom vedea pe Jerome Powell vorbind de la acel pupitru și sperăm să ne spună că mai taie încă o dată dobânda cu 25 de puncte de bază. Asta este așteptarea analiștilor în acest moment de la Jerome Powell. Un moment important, deoarece asta va decide dacă vom avea acel raliu de final de an, acel raliu de Crăciun sau de Moș Crăciun, cum vrei să-i zici, pentru piețele financiare. Dacă Jerome Powell taie dobânda și e într-o postură bună, pozitivă, dovish în legătură cu politica monetară și ne spune că va tăia mai departe, atunci piețele financiare probabil vor avea o reacție bună. Vom discuta și despre noul șef al Rezervei Federale sau potențialul nou șef al Rezervei Federale, domnul Kevin Hassett, care în momentul de față este în pole position, adică e pe primul loc acolo în vederile lui Donald Trump pentru a fi noul șef la Fed. Voi spune și opinia mea dacă eu cred că până la final Donald Trump îl va alege pe el sau nu, care va fi reacția piețelor dacă Hassett va veni la șefia Fed din 2026. Vom vorbi și despre 2026, un an important. În finalul acestui video voi pune o scrisoare pentru investitori pe care poate mulți dintre voi ați văzut-o, poate unii nu, care e destul de importantă pentru ce va urma în aceste piețe financiare, roller coaster-ul și din 2026. Vom mai discuta și despre economie, deoarece spre final de lună vin niște date importante. Guvernul Statelor Unite a fost închis, știți foarte bine, cea mai mare închidere din istorie, peste 45 de zile. Între timp s-a redeschis și vedem și ceva date economice. Între 16 și 19 decembrie, deci puneți-vă în calendar, va fi un adevărat roller coaster, deoarece vom vedea inflația din Statele Unite pe luna noiembrie, vom vedea date din piața muncii pe luna noiembrie, adică șomajul și non-farm payrolls, adică câte locuri de muncă s-au adăugat sau nu s-au adăugat în economia americană, iar pe 19 încă un moment important, vom vedea ce se întâmplă cu dobânda de referință din Japonia. Toți ochii sunt în momentul de față pe Japonia, deoarece după o lungă perioadă de 20-30 de ani în care au fost în deflație, revin într-o regiune de inflație și în momentul de față se gândesc să ridice ratele de dobândă, iar lichiditatea globală cumva este foarte speriată de acest lucru. Vă voi explica ce înseamnă asta pe parcursul acestui video. Dacă vă place acest video, vă puteți abona la acest canal de YouTube, aveți butonul mai jos. Dacă vă place informația până la final, aș aprecia dacă ați lovi cu putere butonul de like, să-l ducem măcar pe la 1500 de like-uri, ar fi perfect. Nu uitați că mâine vom avea din nou live, începând probabil cu ora 20-30 ora României, cu vreo 30 de minute înainte de decizia pe dobânda de referință din Statele Unite, care vine la 21:00. Apoi ne vom uita împreună la conferința de presă a lui Jerome Powell, undeva spre 21:30 ora României, în care o să analizăm punct cu punct să vedem ce se întâmplă. Clar că mâine mai avem încă o chestie importantă, vom vedea proiecțiile economice, adică ce crede Fedul că se va întâmpla în următoarele 3 luni de zile cu economia și ne va spune unde vede inflația, unde vede dobânzile de referință și toate cele. Bun, hai să nu mai zăbovim și să intrăm pe treabă. Dacă ne uităm aici, în momentul ăsta avem 87,2% probabilitate pentru o tăiere de dobândă. Eu zic că cel mai probabil o să vedem această tăiere de dobândă de 25 de puncte de bază, care ar duce dobânda de referință între 350 și 375 de puncte de bază. Ne vom uita și pe proiecțiile economice pe care ni le-a dat Fedul acum 3 luni de zile, să ne uităm dacă a ajuns spre final de an la zona respectivă în care dobânda de referință să fie un pic mai nerestrictivă. O să ne uităm un pic mai târziu. Acum, nu cred că asta este important, adică dacă se va tăia sau nu se va tăia, pentru că pare că se va tăia în momentul de față cu 25 de puncte de bază. Nu cred că Jerome Powell va tăia 50 de puncte de bază, deoarece n-are de ce în momentul de față, dar trebuie să expunem de ce va tăia. În momentul de față avem piața muncii care este în declin, da? Putem să ne uităm aici
Dacă mergem, angajările din sectorul privat american au scăzut cu 32.000 de locuri de muncă în noiembrie, potrivit datelor ADP. Acum, poți să zici orice despre Donald Trump, că poate să manipuleze datele economice și locurile de muncă din zona guvernamentală, dar nu poate manipula scăderea locurilor de muncă din zona privată și asta mi se pare destul de negativ, mai ales dacă vine din zona asta privată, în care companiile private, deci în Microsoft, Amazon, ați văzut că a dat afară foarte mulți oameni, continuă să concedieze și angajează inteligența artificială, nu? Deci asta cumva este destul de negativ. Mulți știți că acum câteva săptămâni ziceau că nu se va tăia dobânda de referință deloc. Eu v-am zis că cel mai probabil se va tăia, deoarece piața muncii este în declin, chiar dacă nu prea am văzut noi multe date economice, ce am văzut din sectorul privat, lucrurile nu arată bine. De asta avem această creștere. Acum, ce va mai fi important mâine de analizat? Cum va reacționa Jerome Powell pentru anul 2026? Chiar dacă el pleacă undeva în mai-iunie, vom vedea când va fi ultima lui ședință FOMC, vom vedea care e atitudinea lui pentru ianuarie, februarie, pentru următoarele zone de tăiere, da? Că asta e foarte important de văzut. Următoarea ședință după cea din decembrie este pe 28 ianuarie și apoi în februarie n-avem. Putem să vedem că următoarea este martie. Deci e foarte important să vedem și aici ce se întâmplă. Pare că în momentul de față șansele urcă ca Jerome Powell să țină dobânda de referință în același range, adică să nu taie în ianuarie. Va fi important de văzut dacă va spune că piața muncii e atât de negativă încât se va gândi să taie și în ianuarie. Asta va fi o atitudine dovish. Acum, care sunt șansele cele mai mari de atitudine a lui Jerome Powell? Mâine cel mai probabil va tăia, dar atitudinea lui va fi neutră, posibil chiar hawkish. Acum depinde cum va interpreta datele pe piața muncii. Dacă ne va spune că piața muncii chiar este în declin, am văzut că șomajul este la 4,4, probabil va fi întrebat de asta, atunci poate atitudinea lui va fi un pic mai dovish, dar nu cred, pentru că dacă este dovish, adică porumbel, adică pozitiv și taie și dobânda, aseturile de risc vor lua un avânt foarte important, mai ales venit și pe ideea că de la anul se vor tăia ratele foarte mult și vă voi spune imediat de ce toată piața crede că undeva din mai-iunie ratele de dobândă se vor întoarce undeva spre 1% unde vrea Donald Trump, da? Bun, deci cred că Jerome Powell va avea o atitudine cât de cât neutră, iar va tăia. Nu știu dacă va fi hawkish, având în vedere asta. Dacă nu s-ar fi întâmplat asta, probabil am fi avut o tăiere hawkish de dobândă, adică ar fi tăiat, dar n-ar fi fost prea fericit, exact ca la ultima conferință de presă în care a tăiat, dar n-a fost prea fericit. Probabil data asta o să aibă o atitudine mai neutră. Vom vedea și proiecțiile economice, care și ele sunt foarte importante, da? Bun. Deci cumva asta momentan cred că vom asista mâine la o tăiere de dobândă, iar turnul lui va fi un pic, să zicem așa, neutră, poate neutră spre negativă, iar piețele poate nu vor avea o reacție prea mare. Dar e foarte important de văzut ce se va întâmpla mai departe, pentru că, uite, președintele Trump a lăsat să înțeleagă în mod practic că Kevin Hassett va fi următorul președinte al Rezervei Federale. Hassett a fost șef al Consiliului Economic Național și un aliat apropiat al lui Trump. Este cunoscut pentru pozițiile sale pro-creștere economică și viziunea favorabilă a relaxării politicii monetare aici. Dacă numirea se confirmă, 2026 se anunță un an exploziv pentru piețele financiare. Vă rog să dați follow acestei pagini cripto aici pe Twitter, deoarece aveți toate știrile și toate analizele economice în timp real. Deci cumva acest Hassett este acel luțu de care vorbeam noi pentru Donald Trump, adică o să facă în mare parte ce zice Donald Trump și putem să vedem aici la conferința de presă când se uita spre Hassett, îl căuta că el ar putea să fie. Acum, Hassett, ăsta este, ce știm despre el? Știm că a fost consilier și în 2019 pentru Donald Trump pe partea economică, inclusiv în 2020, chiar dacă a plecat ulterior, s-a întors în 2020 pe COVID, să el mai consilieze pe Donald Trump, inclusiv acum îi dă consilier lui Donald Trump pe politică economică, îi plac tarifele lui, cred că el crede că aceste tarife nu aduc inflație și că dobânda ar trebui să se ducă în momentul de față în jos. Acum n-ați niciodată
Kevin Haase că ar trebui să ducă la 1%. De ce? E o problemă. Inflația care o să vedem rezultatele spre final de lună, da, am zis între 16 și 19, ne vom uita imediat să vedem unde vin datele astea. Dacă inflația urcă și șomajul urcă, atunci până și Kevin Haase o să aibă o problemă în 2026. Eu nu cred că el va fi ales în final. De ce? Ați văzut, Trump a zis vom spune cine este noul șef al Fed în decembrie, la început. Pe urmă s-a răzgândit, a zis că zicem înainte de Crăciun. Acum din nou s-a răzgândit, a zis că vom vedea ce se întâmplă și vom spune de-abia în ianuarie la început cine va fi noul șef al Rezervei Federale. De ce? Multă lume nu-l place pe Kevin Haase pentru că mulți zic că dacă va veni Kevin Haase la Rezerva Federală, Fedul nu o să mai aibă independență și pot să fiu de acord, nu pe treaba asta. Plus că politicile lui din trecut n-au fost chiar grozave, adică n-a fost pe trend în multe situații în care trebuia fie să ridice dobânda, fie să scadă dobânda. Cumva opiniile lui erau un pic prea târzii din punctul ăsta de vedere sau era de multe ori prea devreme. Deci cumva nu e grozav dacă vine clar că va tăia dobânzile și ulterior lucrurile o vor lua o întorsătură negativă deoarece probabil inflația va urca. Un candidat mai bun decât Kevin Haase este Waller, despre care noi am mai vorbit, face parte din comitetul lui Jerome Powell în momentul de față. Tot vrea tăieri de dobânzi cum vrea Donald Trump, dar cumva ar da ideea de independența Rezervei Federale. Cu Haase, independența Rezervei Federale s-ar duce naiba deoarece n-ar mai fi absolut deloc. Deci Waller cred că în final va fi, acum vom vedea, nu cred că Haase, deoarece a tot vehiculat nume, ați văzut Trump, ca să vadă cum reacționează piața și analiștii. Nu prea, adică piața a plăcut pe Haase pentru politica aia monetară mai super nerestrictivă, dar cumva analiștii nu l-au plăcut pe Haase din perspectiva faptului că Fedul nu o să mai aibă independență. Deci cred că Trump până la urmă îl va alege pe Waller, dar vom vedea. Acum Polymarket dă vreun 60% că el va fi șeful Fed, vom vedea. Dacă el vine, nu e rău pe termen scurt, median, pe termen lung probabil va fi, deoarece cred că va duce economia într-o prăpastie la un moment dat acest Kevin Haase. Deci Waller ar putea să fie un pic mai echilibrat din punctul ăsta de vedere. Acum, dacă mergem mai departe, hai să vedem întâi datele economice care vin peste noi acum la final de an, sunt destul de multe. Începem cu decembrie 16, cu toate că pe 10 avem aceste date economice, aceste FOMC, nu date, avem FOMC-ul aici și proiecțiile economice despre care vom vorbi imediat. Dar 16, putem să vedem aici non-farm payrolls-ul pe care o să-l vedem doar pe noiembrie, nu pe octombrie, da? Nu știm încă care este consensul și unemployment rate-ul care ultima oară a fost la 4,4%, acum vom vedea, nu avem încă, să zicem, un consens, un forecast în momentul de față. Deci asta pe 16, apoi pe 18 putem să vedem aici inflația, deci ne dă cumva o zi de pauză și apoi pe 18 putem să vedem inflația CPI și Core din Statele Unite. Din nou nu avem aici un consens în momentul de față cu ce se va întâmpla acolo, dar am vrea o inflație în scădere și un șomaj undeva tot la 4,4 pentru a încuraja, să zicem, aceste tăieri de dobânzi, dar nu mai mare, că pe urmă e nasol. Iar la non-farm payrolls nu vrem să vedem adăugări negative, adică tăieri de fapt din locurile de muncă, ok? Și mai important aici este Japonia. În Japonia avem inflația pe Japonia la 12:30 noaptea, de fapt 1:30 noaptea ora României și apoi pe la 5 dimineața avem decizia pe dobânda de referință. De ce este importantă Japonia? Am mai discutat. 20-30 de ani, dobânzi foarte mici, au fost în deflație, adică economia lor nu era prea performantă, bursa lor din Japonia, Nikkei, n-a mai făcut all-time high tot așa de mulți ani de zile, acum recent a făcut un nou all-time high după 20-30 de ani în care a tot scăzut și a stat în lateral. Mă scuzați, iar acum în momentul de față dobânzile respective încep să urce. Ai avut dobânzi foarte scăzute în Japonia, japonezii, dar și ceilalți investitori împrumutau la dobânzi foarte mici în Japonia și băgau banii în equities, în acțiuni americane, în obligațiuni americane și în toată zona respectivă. Da? Cumva împrumutau acolo ieftin și pe urmă băgau banii în celelalte piețe financiare și asta a adus celelalte piețe să urce foarte masiv, iar economia lor să stagneze o perioadă destul de lungă.
E bine, după o perioadă destul de lungă se face shift în momentul de față, ei vin în zona de inflație, trebuie să ridice dobânzile și acel carry trade, ca așa se numește, nu prea mai este valabil și asta a dus la un de-risking, adică ați văzut vânzări și din partea de criptomonede care sunt privite ca aseturi de risc, dar și din partea de acțiuni ați văzut ceva vânzări strict din această problemă. Plus că și lichiditatea bancară din Statele Unite ați văzut că este foarte scăzută, iar Fed-ul a intervenit cu ceva lichiditate în ultima perioadă și asta va fi important de văzut ce zice ce zice șeful Rezervei Federale Jerome Powell la această conferință despre treaba asta. Ok, bun. Deci din nou Japonia și ăsta e un moment important. Dacă aici vom vedea că urcă inflația foarte negativ, dacă vom vedea că dobânda de referință și ea urcă negativ, nu cred că vor face asta. Chiar dacă urcă dobânda de referință, cred că în final tot vor pompa bani în economie, ok? Pentru că dacă nu pompează și japonezii se opresc, japonezii care dețin cea mai mare datorie a Statelor Unite de 1 trilion, da, de cei dețin 1 trilion, por mai și chinezii care au vreo 900 de miliarde, atunci e o problemă masivă de lichiditate la nivel global. Trebuie să ai o schimbare și cred că asistăm la o schimbare a acestei lichidități. Cred că în final Statele Unite va lua rolul Japoniei și în final Statele Unite va intra în deflație, dar probabil o să ai o perioadă de câțiva ani de zile până când o să ajungi acolo. Deflația e o problemă masivă, poate vă fac un video separat la un moment dat, e mai mare problemă decât inflația, inflația poate să revină, politica monetară poate fi mai restrictivă, poți să duci inflația în jos, cum a dus-o Jerome Powell, dar în final deflația e foarte, foarte greu de stăvilit, după cum ați văzut cazul Japoniei, vedem dacă SUA ia această cale în următorii cel mai probabil 5 ani. Deci astea sunt lucrurile importante pe care le vom vedea, plus vom vedea aceste economic projections, proiecțiile economice pe românește, așa ca să vorbim pe limba maternă, putem să vedem aici interesant, o să fie acest unemployment rate, vom vedea ce crede Fed-ul pentru următoarele 3 luni, proiecțiile astea sunt din iunie, iulie, august, din septembrie, da, deci proiecția asta de 4,5 până la final de an aici era din septembrie, cam acolo ești, momentan e la 4,4, vom vedea dacă închidem anul la 4,5, e o probabilitate. În 2026 Fed-ul se așteaptă la un 4,4. După cum vedem aici, deci o scădere, dar nu atât de mare. Important de văzut dacă aici în 2026 vom vedea acest număr mai mare. Asta ar încuraja niște tăieri de dobânzi mai multe, da? Deci asta e interesant. PCE, inflația PCE aici, undeva în 2025, 3% era spre final de an proiecția în septembrie, acum cred că e undeva sub 3%, cred că era la 2,7 chiar PCE-ul, vom vedea posibil luna asta și datele pe PCE, deci aici în continuare stai bine, de asta și taie în momentul de față Jerome Powell. Dacă te uiți la core PCE, la fel, asta e undeva pe la 3% în momentul de față, iar proiecția pentru final de 2025 era la 3,1%. Deci cumva și aici ești bine, da? Și aici ești bine, dar asta își permite în momentul de față. Iar CPI-ul și el nu e la targetul de 2%, dar cumva nu e nici măcar în zonele ridicate, adică 3, 3, 5, adică nu e sub zona respectivă, ceea ce este bine. Clar că aici se va juca volatilitatea și vom vedem că pentru 2025 final 3,6 pare că atinge cât de cât nivelul ăla, ați văzut mai devreme 350-375, deci cumva ești în range pe care l aștepta Fed din septembrie de tăieri și asta a fost bine, ok, din septembrie. Acum pentru 2026, adică zona asta de aici, avem 3,4. Piața va mișca bullish dacă aici vom vedea 3 sau sub 3. O să vorbim și pe live despre asta. Deci dacă vedem 3 și sub 3 înseamnă că mai vin niște tăieri. Posibil ianuarie, posibil martie, după cum ați văzut, sau mai târziu un an. Dar asta ar trebui să fie sub 3, aș zice eu, ca să fie cât de cât bullish. Un 2,5 ar putea fi destul de important. Dar nu va avea un mare impact neapărat, pentru că, pe urmă, v-am zis, poate vine Kevin Hassett și Kevin Hassett va tăia foarte masiv, adică spre zonele alea de unde vrea Trump, poate nu 1%, dar cred că la sub 3% o duce, eu zic că la 2% o duce, vedem dacă și Waller va face același lucru, deci din nou destul de bine, da?
aici în range-ul ăsta și zona asta că ar fi undeva sub 3. Deci la asta ne uităm la proiecțiile economice, clar că asta va mișca piața din punctul meu de vedere și atitudinea lui Jerome Powell să vedem dacă este un hawkish cut, adică dacă taie în negativ, atunci piețele vor reacționa cât de cât negativ. Cred totuși că vom avea un raliu spre final de an, dar trebuie să trecem de zona asta de volatilitate. Știm că piețele, dacă urcă spre FOMC, probabil vor corecta după. Dacă corectează înainte de FOMC, cel mai probabil vom avea urcări după, ok? Dar avem perioadă de volatilitate. În continuare, cred că spre final de an putem pune un raliu. Bun, cam atât din punctul ăsta de vedere al datelor. Vă ziceam de această scrisoare pentru investitori, 10 pagini aici, o puteți găsi în mod gratuit la mine pe Patreon, trebuie doar să intrați pe Patreon, dați follow la Patreon și o puteți downloada, o puteți lua de aici în format PDF și o puteți citi la ce mă aștept eu pentru anul 2026. Da, bun. Cam atât pentru acest video. Vă las cu niște dealuri aici. Aveți dealuri de la BingX, aveți linkurile în descriere, până la 9800 de USDT. Dacă vă faceți cont, aveți aceste task-uri pe care trebuie să le faceți. Nu știu, dacă faceți KYC, poți să iei până la 30 de USDC. Dacă tranzacționezi, la fel, poți debloca foarte multe bonusuri aici, plus mai iau o campanie specială pe care tot în descriere o veți găsi, în care puteți revendica 50 de grame de aur și monede populare aici la ei, la fel, trebuie să faceți KYC, depuneți 10, depuneți 50, tot așa și tot o să luați din bonusul acesta. Mai avem desigur și la Bybit care este reglementat acum pe EU, aveți Up Bybit Birthday Blast, deci fac 7 ani aici, puteți să vedeți aici destul de multe airdrop-uri pe care le puteți vedea prin aceste puncte pe care le puteți lua dacă faceți KYC și toate cele. Dacă, asta e o promoție separată, dacă totuși faceți KYC, puteți aici să luați un airdrop de 25 de USDC direct peste bonusul precedent. Dacă mai și tranzacționați peste $10, în final aveți 35 de USDC plus alte lucruri de fee saver, adică când tranzacționați vă scade din fiurile respective 20 de USDC, 20 de USDC, deci promoții destul de bune. Aveți și la NordVPN promoție în descriere destul de bună și la multe alte exchange-uri aveți și Toro pentru tranzacționare sau cumpărare de acțiuni și multe alte deal-uri. Aveți și patronul cu 20% reducere în descriere dacă vreți să vă abonați acolo. Fac content destul de des în secțiunea respectivă, analize, găsiți și portofoliile mele la zi și tot ce aveți nevoie. Faceți cont și pe danielniță.ro. Spre final de lună de Crăciun o să avem un giveaway cel mai probabil pentru comunitate care o să valoreze vreo $5.000. Deci faceți cont și pe danielniță.ro că e foarte probabil să fie un criteriu de eligibilitate pentru a putea intra în acel concurs. Ok? Deci faceți cont și aici, e gratuit, dar o să aveți multe lucruri importante de văzut de la dashboard-ul ăsta până la secțiunea cripto, acțiuni, calendar economic, vă puteți face portofoliu, aveți secțiunea de consultanță și secțiunea de învață, mai ales pentru cei noi. Ok? Bun. Cam atât pentru astăzi, ne vedem mâine pe live. În numele meu Daniel Niță, dacă v-a plăcut, loviți butonul de like, uitați-vă și în descriere, deoarece aveți foarte multe deal-uri acolo și noi ne auzim mâine să vedem ce face Jerome Powell la final de an. Stay safe, much love!